Pardon, așa, salutare, astăzi vă dau de ce este în magazinul lui iSilent. Ok, avem noua asta de Google, hai să vedem cât costă acest Google. Consider că acest Google va costa 30 de lei sau 40, ia să vedem. Nu. Nu. What? Tu vedeți și voi. 60 de lei. 60... A avut dreptate ăla. Bă, frate! Ce pui mei prețurile astea? 65 de lei pe o cană? Bra, mai bine beau la sticlă. Frate! Ce să căutăm prin... Hai să ne ce mai are și ăsta. Ia. 7. Cine pui mei a cumpărat așa ceva? Reducere? Frate, nu e deloc reducere. Mă, ce căcaturile astea? Ha... Bă, ce sunt cu Kenda, mă? Wow. What? Dacă n-am zis că sunt astea cu fan, dar nici nu m-aș să cu... Cine ne-ai Sticăre, niște sticăre amărâte. Mai bine mi iau sticăre de ale mai șmecher. Ce? Bă, frate, am înțeles la haine, dar nici chiar. Deci hai să vă arăt eu cu adevărat ce este adevărat. Ia uitați-vă și voi la acești raci. Te gândești, băi, eu să dau niște raci unor. Da. Dar uitați și tu cât de ieftin e aici. 93 de lei. 100. Astea sunt calități adevărate. Dacă te stau... Ia uite, ăsta cât costă? 35 de lei. Hai, frate, uite și tu cât de drăguț e și tu îmi spui tu mie că atât. Atât de scump să dai. Ia uite, Pokémon, uite și tu, bă. Ia uite. Dacă te gândești perfect, aceste prețuri sunt dublu mai bune decât astea și când o să-l vreau să-l cumpăr. Dar nu ai cum să dai 60 de lei. Este prea exagerat să dai 60 de lei pe așa ceva. În sfârșit, după mult timp, am făcut rost de Frost Evolution Frost Squid. Și să-l testez.